Bună ziua! Un alt subiect foarte important este informația care neapărat trebuie să aveți când renovați o casă, când renovați o fațadă, când aveți de gând să faceți o izolație termică. Trebuie să știți factorul de rezistență la difuzia vaporilor, deci la fiecare material. Distribuitorul sau dealerul sau producătorul de materiale neapărat trebuie să vă dea acest factor ca să puteți să calculați valoarea ST în metri. Un mic exemplu: dacă doriți să renovați fațada, asta este un zid exterior. Centimetri. Lățime sau grosimea. Deci asta este interiorul. Exteriorul. Deci planul este izolație termică cu 10 cm grosime. Grosime. Deci avem posibilitatea între materialele polistiren extrudat. Deci, primul exemplu, polistiren extrudat, XPS, are factor de rezistență la difuzie de 150. Polistiren expandat, EPS, are factorul de rezistență la difuzie de 60. Zidul este un zid amestecat cu piatră, cu țiglă, deci o casă mai veche. De exemplu, zidul are un factor zid, țiglă, aproximativ 16. Un zid mai nou are între zid nou, depinde de densitate, deci între 5 și 10. Factorul este între 5 și 10. Ca să avem un rezultat de valoare ST în metri, trebuie multiplicat factorul 150, de exemplu, la XPS, cu grosimea de zid în metri. Deci, 150 ori 0,10. Metri ST. EPS 60. Metri ST. Zidul, zicem, zidul este de 30 cm ori deci factorul de zid 16 ori 0,3, 4,8.
zidul este 16 ori 0,3 metri, 4,8 metri SD. Deci exemplul arată foarte bine. Dacă luăm X pe S, avem o valoare de SD în metri cu 15 metri. Zidul este 6 metri. Deci zidul nostru, în exemplu, este de 2 ori mai închis exteriorul decât interiorul. Deci iarna, dacă toată umezeala din casă vrea să iese din zid afară, trece prin zid și rămâne blocat între izolație și zid. Deci dacă zidul este umed, factorul de rezistență scade la jumătate. Deci umezeala trece dublu de repede prin zid și se oprește aici. Deci în termen de iarnă, toată umezeala din casă iese spre zid, deci spre exterior. Și factorul, deci direcția inversă, vara, deci umezeala vrea să iese, deci aerul cald și cu umezeală înaltă, umiditate înaltă vrea să intre în casă înapoi, deci direcția invers, vara. Dacă izolația asta, în exterior, casa e vopsită, alb, deci izolația exterioară nu primește căldură suficientă ca zidul ca toată umezeala să fie împinsă spre casă, să se usuce zidul. Pe partea nordică, totdeauna avem soare slab sau deloc, deci se vede izolația verde. Deci zidul exterior pe partea nordică nu primește absolut temperatură suficientă ca să se poată usca. Deci neapărat trebuie să ne facem niște gânduri cum realizăm. Deci de fapt este o problemă. Omul sau clientul care crede că facem bine să facă economie de bani sau să facă economie de curent sau de încălzire electrică sau de încălzire centrală, crede că facem bine și închide de fapt zidul și din casă veche la renovații și la fel se procedează la casele mai noi. În Germania deci, s-a început deja să se izoleze cu grosime de polistiren cu grosime de 20 cm. Deci la 20 cm noi dublăm valoarea de SD la 30. Deci la 15 ajungem la 30. Deci închidem exteriorul zidului mult ca înainte. Deci dacă avem nevoie de un confort și o fizică de construcții, deci o fizică care funcționează ca lumea, neapărat trebuie să fim la interior mai închis și la exterior mai deschis, ca toată umezeala iarna să poate să iese afară și să se poate usca zidul vara mai repede. Mersi pentru privire.